Practic, patrula este un cumul de probe. Aruncare cu grenada, proba de medic, eliberare ostatic, eliminare cu mitralier. Sunt 10 probe în total, cu o probă surpriză. Ai și probă surpriză? Da, dar e înglobată în altceva. E surpriză, e chiar surpriză. Da. Și la DEVA, în data de 30 aprilie, a fost prima ediție din acest an, a PARO. Am avut și noi 10 probe și o probă surpriză. Au participat 9 echipe din mai multe județe ale țării. Pe locul 1 a ieșit Cluj United, pe locul 2 tot o echipă din Cluj, Enforcers. Și pe locul 3 o echipă care a participat pentru prima oară la competiția PARO, echipa din Craiova. Practic, patrula Airsoft, așa cum am spus, este un cumul de mai multe probe. Dacă ești în echipă, ești în acțiune non-stop, de la start până la finish. Nu ai timp să stai, să povestești. Ești parte a echipei, tot ce faci afectează echipa.